Aș vrea să stabilim de la început să nu discutăm despre fonduri europene, știm cu toții că este un semieșec până la momentul de față, însă aș vrea să vă spun foarte pe scurt ce înseamnă ajutorul de stat și cât de mult vă poate ajuta în situația în care aveți proiecte care să fie eligibile. În primul rând, ajutor de stat nu înseamnă ajutor de la stat în situația în care avem dificultăți financiare. Înseamnă finanțare nerambursabilă în situația în care facem proiecte de investiții. Și proiecte de investiții e de datoria mea să vă spun că există în România. Chiar dacă este criză, chiar dacă momentan toată lumea își restrânge activitățile, sunt investitori străini care își extind activitățile sau care au investiții greenfield. Desigur, puțin, însă sunt. Probabil și dumneavoastră vă aflați între ei. Fondurile rambursabile înseamnă că le veți primi la un moment dat și nu le dați înapoi. Ceea ce înseamnă că, printr-o comparație cu banii pe care îi primești de la bancă, pentru bancă pregătești o documentație, primești banii respectivi și la un moment dat îți vine rândul să-i plătești înapoi plus dobândă. În situația ajutorului de stat, banii respectivi îi primești și îți rămân în business-ul tău. Trebuie doar să dovedești că au fost investiți conform planului și că investiția ți-o poți menține. Și frică sala? Nu. Nu? Dar e și tot aceea care se murea de frică. Noi în față murim de cald. Aici, partea asta e foarte frică. Partea aia e foarte rece? Da. Câte locuri libere sunt în față? Și asta e mai în față, nu? De spate e mai rece. Ok. Am menționat pe acest slide profesionalism din partea Guvernului. Marea majoritate probabil zâmbiți gândindu-vă că Guvernul României de obicei nu finanțează astfel de lucruri sau în general nu sunt profesioniști, pentru că până la urmă asta este impresia generală. Ca o scurtă paranteză, aceste fonduri într-adevăr vin de la Guvernul României. Într-adevăr sunt fonduri strict românești, însă, ce e foarte important de știut, aceste fonduri sunt blocate pentru aceste scheme de ajutor de stat. Sunt menționate în acordul cu FMI și nu se pot distribui către bugetul de pensii sau către orice altceva au nevoie, ci trebuie cheltuite doar pentru aceste ajutoare, doar pentru aceste scheme. FMI-ul, la fiecare vizită, care în trecut era lunară, însă în ultimele momente, datorită instabilității politice, este la 2 la 3 luni, de fiecare dată vin și întreabă, ok, care este statusul implementării. Și în ultimul an, aceste fonduri de ajutor de stat au reprezentat singura scăpare, să zicem, a autorităților, spunând, ok, pe fonduri europene nu merge, dar pe fonduri de ajutor de stat am reușit să finanțăm proiecte. Ceea ce înseamnă, nu o luați în sensul negativ că nu se poate, pentru că o să vedeți la final din cazurile de succes, sunt cazuri în care, într-adevăr, banii au ajuns la investitori și i-au folosit. Care este cea mai bună schemă de ajutor de stat? Este simplu. Nu sunt decât două domenii, investiții pentru producție sau investiții pentru IT&C. Pentru producție, vedeți 3 scheme. Schema din dreapta, ajutoare de stat pentru IMM, sunt tăiate pentru că au fost epuizate. A fost o schemă de succes. Fiecare companie care investea într-un proiect mic putea primi 200.000 de euro. Au fost 1000 de cazuri care au fost aprobate și marea majoritate au primit și banii. Schema din stânga, schemă pentru investiții mari, peste 100 de milioane, sunt foarte rare cazurile, însă schema care funcționează cel mai bine este cea din mijloc. Investiții peste 5 milioane de euro și peste 50 de locuri de muncă. Durata schemei este până la finalul anului viitor, pentru că așa sunt programele europene, însă din informațiile pe care le avem, există speranțe mari ca în exercițiul bugetar 2014-2021 să există o schemă similară. În afară de producție, pentru IT&C, această schemă de ajutor de stat a fost implementată și publicată în monitorul oficial acum o lună de zile. Astăzi de dimineață mi-au scris colegii mei pe mail că a fost deschisă de Ministerul de Finanțe în sensul că de asta se pot depune aplicații. Ce înseamnă? Poți investi sau nu în active, nu este criteriul de bază, însă locurile de muncă pe care le creezi în proiectul pe care îl ai, și vom vorbi mai târziu un pic, pot fi finanțate cu 40 sau 50% din costurile salariale.